Salutare, eu sunt Seba, iar în acest clip o să te învăț cum să faci poze la mașină cu telefonul. Acesta este un tutorial de bază pentru cei care vor să facă poze la mașină cu telefonul care să iasă corect. Primul pas este să găsești un loc în care să poți să faci poze cu natură în spate sau cu ceva frumos în spate. Nu merge în parcarea de la mall și nici la hipermarket. Al doilea pas, după ce ai locul în care vei face poza, este să ai mașina curată. După ce ai găsit un loc decent în care să faci poze și ai ajuns acolo cu mașina curată, îți mai trebuie și lumină. Nici prea multă, nici prea puțină. În cazul de față avem cer înnorat, ceea ce este perfect pentru ce ne trebuie nouă. Avantajul fotografiilor pe cer înnorat este faptul că nu trebuie să faci prea multe setări și nu trebuie să te străduiești foarte tare. Nu vei avea nici reflexii și mașina va arăta cât se poate de bine. Odată ce am stabilit detaliile ședinței foto, ne mai trebuie și un telefon. În cazul de față, un LG G5, lansat acum 2 ani. Cel mai probabil vrei să-i faci poze mașinii tale pentru că vrei să o vinzi. Majoritatea site-urilor de anunțuri îți permit să pui cam 8 poze per anunț. Dar tu vei face mai multe de atât. Este foarte important să nu te grăbești atunci când faci ședința foto, iar pe lângă pozele de prezentare să ai mai multe cadre cu detalii ale mașinii. Odată ce vei termina ședința foto, te sfătuiesc să împarți fotografiile în două categorii. Cele pentru anunț și cele cu detaliile mașinii. Acum că știi toate astea, este timpul să-ți arăt cum trebuie să fie o ședință foto. Acum facem prima poză a mașinii, din față, care ar trebui să arate cam așa. Următoarea poză din ședința noastră este față 3x4, care va fi și poza principală a anunțului tău. Următorul cadru pe care îl vrem este cu profilul mașinii, dar pentru asta trebuie să o mutăm. La fel ca la cadrele celelalte, imaginea de profil trebuie făcută de jos și o să arate cam așa. Pentru următorul cadru am mutat din nou mașina, iar uite cum trebuie să arate poza. Până să ajungem la pozele de detaliu, acesta este ultimul cadru de la exterior, care o să arate cam așa. Următorul cadru util pentru anunț pe care îl vom face este cu interiorul, dar îl facem de afară. O să arate cam așa. Acum că am terminat pozele principale ale anunțului, este timpul și pentru detalii. N-a fost așa de greu, nu-i așa? Câteva cadre și ai terminat. Gata. Presupun că te-ai prins deja până acum că nu sunt fotograf profesionist, dar nici tu nu trebuie să fii ca să faci câteva poze la o mașină pe care vrei să o vinzi. Acum că știi cum trebuie să arate pozele pentru un anunț auto, este timpul să-ți povestesc despre viitorul meu material, în care te voi învăța cum să descifrezi pozele făcute de alți vânzători de mașini. Dacă ți-a plăcut acest material, te invit să ne dai un like, un share și un subscribe. Numai bine!